Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie. Etalare generală, unde vom scoate o singură carte ca energie principală a lunii și apoi vom cere clarificări. Nu voi mai face crucea celtică pentru că ies etalările de 40 de minute și chiar nu am timp. Am întârziat cu aceste etalări pentru că am avut o grămadă de treabă și eu și la mine acasă și cu citirile private și m-am apucat acum să-mi fac și dantura și nu mai am ce să fac. Trebuie să scurtez cumva. Bun, mereu știu că vin cu scuza că nu am timp, dar cam asta este treaba, dragii mei, că toți le avem pe ale noastre. Ok, provocarea și surpriza o vom scoate din acest set de oracol, așa că hai să dăm drumul la treabă, dragi, toți cei care, persoanele care au soarele, luna, ascendentul sau Venus în rac. Această etalare poate fi pentru voi, nu are cum să rezoneze cu toată lumea, însă încercați să luați doar ceea ce rezonează. Dacă nu, mergeți pe alte canale în cazul în care nu găsești mesaje aici. Luna noiembrie pentru raci este despre a simți. Mesajul a simți nu este neapărat valabil în adevăratul sens al cuvântului, să spunem așa, ca și cum racul nu are sentimente sau racul nu mai e capabil să simtă lucruri. Nu. Este despre a simți, a te simți pe tine. În această imagine, avem o persoană care reprezintă conexiunea noastră cu ce? Cu pământul și cu cerul. Într-un mod abstract, să spunem așa. E ca și cum lasă energia din aer, dacă vrei, da? Să intre, să pătrundă în persoana ta și lasă-o să se scurgă în pământ, să se ducă un soi de a te simți cu adevărat, a simți cum trece energia prin tine și cum iese din tine. Este o conectare și îmi vine să zic, dezbărare, nu știu de ce mi se cuvântul așa pe băbește, de a reuși să scapi de anumite sentimente, probabil. Poate sunt sentimente negative care zac în tine. E un soi de spălare, de purificare pe care probabil trebuie să o faci în această lună. Are legătură cu flexibilitatea. Poate unii dintre voi, dar raci sunt foarte, hai să-i numim așa, bine, nu că vreau să-i numesc, au în esența lor un soi de rigiditate, da, în ale simțurilor. Dacă eu simt asta, într-un fel sau altul, doar asta este ceea ce simt. Nu pot să-mi flexibilizez ceea ce simt. Cam asta este ceea ce pot să spun despre raci. Nu toți racii sunt la fel, însă luna noiembrie este despre a simți și a flexibiliza. Avem caleașca. Hai să vedem câteva cărți. Vom scoate 6 cărți. Avem regina de cupe. Moartea. Împăratul. Wow! Rege de cupe. Regina și regele de cupe. Aici vorbim pentru unii dintre voi, despre o persoană cu care ai foarte multă afinitate, însă lucrurile nu mai merg bine între voi. 9 de bâte, avem ultima carte și avem marele preot. Pentru unii dintre voi e vorba despre o relație serioasă sau despre o căsnicie. Poate că este momentul să începi să te cureți de anumite sentimente față de persoana iubită, sentimente care, atenție, poate că au omorât o esență din relația voastră. Nu știu despre ce sentimente este vorba aici, de care tu trebuie să te descotorosești, să te cureți.
Poate că este doar vorba despre a o ține pe a ta, despre inflexibilitate, pentru că aici ți se cere flexibilitate. Pentru unii dintre voi, probabil că ați încercat de ceva vreme să vedeți, nu știu, ați încercat să faceți niște eforturi ca să vedeți niște avans, să vedeți o evoluție într-un fel sau altul în viața voastră sau în relația voastră. Însă, probabil că v-ați împotmolit undeva. Moartea ne arată că nu a fost, hai să spunem, neapărat un succes acest lucru. Ce-ar fi să te întrebi ce simți? Dacă mai simți, dacă mai ai sentimente pentru persoana de lângă tine, ceva a murit aici. Poate da, voi erați două persoane foarte compatibile cândva. Dar dacă de foarte mult timp faceți eforturi și vedeți că nu există rezultate, ca și cum, Doamne, nu se mai resuscitează nimic între noi, dacă aici e vorba despre un soi de rigiditate, voi știți, stați cu voi și încercați să vă întrebați și să găsiți răspunsul, oare ce simt? Cum mă mai simt? Cum mă simt acum în prezența acestei persoane? Ce sentimente mai am pentru persoana asta? Între voi doi s-a schimbat ceva radical, dragii mei. Acum, poate fi vorba despre această rigiditate, avem și Marele Preot, avem și Împăratul, avem și mesajul cu flexibilitatea. Poate fi vorba despre mândria aia în care, hai să spunem că de care ne agățăm fiecare dintre noi, ca și cum nu las, Domne, de la mine, eu nu las de la mine, ălaltul nu lasă de la el. Și asta face ca relația noastră să nu mai evolueze, asta face ca relația noastră să meargă spre rău, de fapt, sau spre moarte, da? Moare tot. Moare sentimentul, moare dorința de a sta în relație, moare esența acestor două persoane care cândva erau compatibile. Aș spune că în luna noiembrie cel mai important este să vă așezați și să încercați să simțiți sau să încercați să vedeți ce mai simțiți. Și dacă mai simțiți într-adevăr, dar aici e vorba despre a simți într-un mod flexibil. Fii sincer cu tine. Fii sinceră cu tine. Și spuneți, Doamne, în ciuda faptului că poate între noi în momentul de față au murit multe lucruri, da? Și sentimente, poate au dispărut. Dar eu vreau, Doamne, să lupt. De ce? Pentru că încă simt iubire pentru persoana asta, încă simt că este persoana potrivită pentru mine. Hai să-mi încalc pe ego-ul ăsta mare pe care îl am și să mă duc înapoi la persoana asta sau să, mă rog, dacă ești în relație, deci încă sunteți o căsnicie, încă, da? Hai să îmi încalc pe ego-ul ăla, pe mândria aia și să mă duc și să spun că nu vreau să se termine. Vreau, chiar dacă pare că relația noastră este la final, pentru că 9 de bâte, următoarea carte e 10 de bâte, chiar dacă pare că totul este sfârșit, eu vreau să mai lupt. Vreau să lupt pentru tine, vreau să lupt pentru relația noastră, vreau să lupt pentru noi. Depinde de ceea ce tu simți. Întreabă-te ce simți. Mesajul este cel care este. Dragă rac, așează-te și stai de vorbă cu tine și lasă energia să pătrundă în tine și să îți dea răspunsul corect sau coerent despre ceea ce tu simți în acest moment în legătură cu această persoană. Nu te uita nici la familie, nu te uita nici la copii, nu te uita nici la mama, nici la tata, nici la ce o zice lumea, nu te uita la absolut nimic. Uite-te doar
la ceea ce tu simți. Caută doar ceea ce tu simți, nimic altceva. Da, am așezat cărțile invers. Eu aș spune că încă există compatibilitate între voi. N-a ieșit degeaba combinația asta, rege și regină de cupe. Dar dacă nu omorâm, dragii mei, dacă nu omorâm ego-ul ăsta, care de fapt ne omoară sentimentele și ne omoară relația, eu nu pot să spun mai mult de atât. Nu mai am altceva pe partea asta. Hai să vedem care e provocarea. Provocarea lunii noiembrie pentru raci. Asta e și la Taur. Măi, oameni buni, eu nu știu. Și la Gemeni s-a repetat o carte care a ieșit la Berbec și la voi se repetă o carte care a ieșit la Taur. Voi știți dacă aveți planete în zodia Taurului sau poate aveți de-a face cu un Taur. Aici vorbim despre o furtună și spune orice furtună sau uragan ajunge la final. E ca și cum dacă ești provocat să te zgudui din nou, să te zgudui la nivel emoțional, este ca să se termine odată ceva. Ori se termină de tot relația, ori se termină agonia asta prin care treceți. Sunteți împreună, însă relația doar există, nu avansează, da? Nu mai evoluează. Hai să vedem la ce se referă. Aici avem persoana asta care, și la Taur am spus același lucru, pentru că asta mă inspiră în momentul ăsta. Avem persoana asta care fuge cu mâinile în cap așa și e ca și cum cineva evită subiectul, cineva evită contactul, cineva evită situația asta furtunoasă dintre voi doi, da? Evită să intre în contact cu situația. Și este despre asta. Provocarea zice nu mai fugi sau nu mai fugiți. Aici avem pajul de spade. Acum, poate că există neîncredere și Marele Preot, uite-l că a vrut să iasă să se arate. Poate că nu mai există încredere, poate că există credințe limitative a unora a celuilalt. Poate că trebuie aici văzute acele rigidități. Marele Preot este o carte de rigiditate. Trebuie văzute, pentru că dacă nu le vedem, nu ne dăm seama că de fapt noi fugim de responsabilități într-un fel sau altul, în loc să ni le asumăm. Marele Preot înseamnă și asumare, da? Ești provocat să nu mai dai bir cu fugiții sau, mă rog, dacă nu e despre tine și despre partenerul de viață, asta e, se poate citi viceversa. Cel care dă bir cu fugiții, ești provocat să îți asumi și să nu mai fugi. Spada înseamnă comunicare. Pajul de spade este cel mai vorbăreț, curios, atent, în gardă. Da? Nu e nevoie să stăm în gardă, e nevoie să ne asumăm. Da, deci sunteți provocați să nu mai dați birc fugiți, ci să vă asumați rezolvarea acestei probleme. Hai să vedem surpriza pentru voi. Surpriza lunii noiembrie pentru rac. Avem finalurile sunt inevitabile. Wow, nu mi-am adus ochelarii aici și cum am cam chiorut așa. Finalurile sunt inevitabile. Dacă aici ceva a murit între voi doi, nu știu ce să zic. E ca și cum surpriza asta vine flioșcă așa peste etalarea asta și spune finalurile sunt inevitabile. Important este să înțelegem că indiferent dacă nu vrem să se termine ceva, pentru că poate
mai avem sau nu mai avem sentimente, însă totuși stăm în această relație. E ca și cum se confirmă și ca surpriză e ca... Surpriza mie vine să spun că este o apăsare sufletească. Această persoană are regrete că a plecat cineva din viața ei. Avem o bărcuță aici, cumva în zare, care este pe valurile acelea învolburate. Pare că este și aici este o furtună pe mare și pare că acel vaporaș va dispărea înghițit de apele acelui ocean. Această persoană e pe mal și stă cu mâna așa ca și cum nu aș vrea să te pierd. Poate surpriza este un suflet foarte trist, încărcat în această perioadă. Încearcă să observi dacă te simți foarte îndurerat de pierderea acestei persoane, acestei relații. Însă dacă mai ai sentimente, fă ceva. Fă ceva, nu mai sta, nu mai da bir cu fugiție, asumă-ți, du-te, spune-i omului, băi, te iubesc, vreau să ne salvăm relația, habar n-am, du-te și fă ceva. Nu mai sta. 3 de cupe. Și 9 de monede. Pentru unii dintre voi, eu cred că ceea ce s-a întâmplat este un triunghi amoros. Pentru unii dintre voi ați fost implicați, nu știu dacă voi sau cealaltă persoană a existat din validare, din nevoia de validare și nevoia de, nu știu, confirmări fizice, a intrat într-un triunghi amoros. Dacă aici nu s-a discutat și nu s-a scos la suprafață mortul din dulap, da, s-a ascuns, probabil. Moartea este cartea Scorpionului. Scorpionul lucrează, energia scorpionică este de secrete, este de a mușamaliza, de a nu spune, da? Și aici, dacă vorbim despre chestia asta, și din această cauză că s-a ținut secret, se finalizează și a murit relația pe care tu o ai acasă, aici vorbim despre ok. Chiar dacă s-a întâmplat lucrul ăsta, pajul de spade este pajul cel mai căutător de informații, dacă vreți. Poate că partenerul tău știe, are și dovezi, are și, nu știu, tot felul de chestii. Are dovezi. De ce? Și în fața dovezilor nu ți asumi și tot dai bir cu fugiții și spui nu e adevărat, eu n-am făcut, eu n-am dres. Degeaba regreți, degeaba vei regreta, degeaba vei plânge dacă relația ta cu această persoană, căsnicia asta mă refer, da, se va rupe degeaba dacă tu nu-ți asumi și dacă tu nu lupți și nu te duci, dacă nu știi ce simți, dacă nu știi dacă simți pentru persoana asta, dacă simți pentru cealaltă, habar n-am, povestea e a voastră, nu mă bag. Însă aici despre hai să nu mai îngropăm, să ne facem că nu, hai să luptăm, pentru că dacă eu simt că te iubesc, vreau, uite așa, na, dezgrop mortul și te-l pun pe masă și zic, da, domne, am făcut, aia e. Ce facem de acum înainte? Dar dacă ego-ul tău inflamat nu te lasă, atunci mai e un pas, mai e un singur pas până la finalul acestei relații. Nu mai am altceva pentru voi. Așează-te cu tine în luna noiembrie și pune mâna și întreabă-te ce simți și ce vrei de fapt. Mă opresc aici. Ne vedem data viitoare. Ciao!